pe canalul meu în care o să fac primul meu videoclip de gaming, care o să fie Clash Kicker, care de-abia l-am instalat, după cum se și vede aici. 10.58 pe și un pic. De-abia l-am cumpărat. Să le schimb. Am văzut acest joc la un coleg de clasă și mi s-a părut foarte interesant. Ok. Își încarcă el, trebuie să-și încarce. Alo, lasă-le așa. Bun. Ok. Nu o să mai cădea Crash. Nu. Se pare că a dat Crash. Nu e nicio problemă că vom intra din nou. Scuzați dacă se aude televizorul pe fundal. Și am început. În acest joc pur și simplu trebuie să facem bani din și pur și simplu trebuie să apăsăm, dar e un joc pur și simplu distractiv. Bun. Acum să luăm un random în chei. Avem noroc sau avem bine? Toate sunt aceleași lucruri, se pare. Breakout. O reclamă ca să bun. Asta de foarte mult timp, domnule. Și asta îmi va pica. Ce va pica mie? Va pica un winter of save. Get reorg missions. Acum să deschid cheile. Hai. Open case. Și o să ne pice în această cutie un Battle Scare. Dă-te 5-7 Flower Claw. Interesant ară, nu? Cel mai bun lucru pe care l-am făcut de aici a fost una dintre cele mai grele decizii. Doua cheie, doua armă pe care o vom prinde va fi un Bunătatea, onestitatea și respectul MP9 Rose Iron.
Și mă, cât de bine arată. Viitorul copiilor pentru tine, domnule. Equipment. Avem o alegere de făcut. Am învățat de la cei mai extraordinari oameni. Și se pare că, da, vedeți, toate zările, nu-mi pasă toate realizările. De noi foarte mult. Poate că acum. Deci, ce vrei să spui, robot? Tu, eu, pământ. Să facem asta. Bun. Facem și noi măcar, nu știu, un 800. Ar fi bine. Care e primul lucru pe care îl faci tu, Vicky? O să-l adaug pe Tom. Mă pot angaja? Aș vrea să fiu parte din echipa de campanie, dar putea să... Nu să pot fi asta. Da, ați auzit? Un proiect poate câștiga. Ar putea să unul dintre conducătorii țării. Departe, foarte departe. Foarte departe, mai rău. Bun, a obținut 10.000. Missions. Case. Ce s-a întâmplat între tine și... Explodează noile de... M-am entuziasmat Missions, upgrade. Shop. La shop. Învechiturile au nevoie de un erou. Oare e o pasăre? Un avion? Get reward. Deci e o pasăre. Oho. Get reward am recolectat. Iar numele lui este... Se pare că sunt un... Nevoie de o modelă musicală. Noi episoade din Android. După amiaza de luni până vineri la Disney Channel. Ia acum hai să vedem dacă mai pot să fac rost de un... rost de o... Și niște bani în același timp. Face hainele să pară udate din cauza promovării. Ia hai să vedem. Rolul. Toate cutiile sunt fix același lucru. Text. Ia stai să vedem care benefic aici. Bineînțeles că a trecut pe lângă o grămadă de chestii bune și mie îmi dă un SSG 08. Abis. Arată. Da, arată. Equipment. Și acum trebuie să facem rost de cutii și să apăsăm, dar o să ajungem să am cutii și de toate. Hai. Hai mai repede.
Doar știu să ne pice. Breakout. Sunt surprins. N-am mai primit încă 100 de din astea. Se pare că putem să facem ceva mai bun. Îmi pice acum tot un breakout. Hai că nu mai era mult. Weapon 3. Încă mai am o grămadă de reward. Bun. Equipment. Cine pică. Și ne pică 50-75 auto. Christmaswear. Yay! Asta o să fie deoarece nu vreau ca videoclipurile noi să depășească un sfert de oră. Și o să ne pice un Novacoi. Ok. Tocmai mi-a aplicat un Novacoi. Și aparent e mai bun decât un CZ75 auto. Și aparent eu o să le vând. Mission Scar. Plină de umor și înțelesuri despre lumea văzută prin ochii unui copil de clasa 4. 19 Să vedem, poate de data mai îmi pică un breakout, fiindcă e singurul lucru pe care... Bun. Vom mai face rost de cheia asta și vom încheia videoclipul. Și întrebarea va fi: ce va fi aici? Vom vedea în episodul următor. Bye bye!